la acest moment s-au depus ofertele, am trecut de DUAE și acum așteptăm analiza tehnică și financiară pentru fiecare din cele trei loturi. Din câte se pare, avem trei ofertanți, câte unul pe fiecare lot. Așteptăm finalizarea, noi sperăm cât de curând posibil, și apoi să semnăm acordul cadru și primele contracte subsecvente. În cazul în care vom avea precipitații sub formă de ninsoare, cum se va interveni pe drumurile județene? Atât la ninsoare cât și la polei, până la finalizarea acestei proceduri și semnarea contractelor, noi avem deja materiale antiderapante achiziționate și duse în trei locații din în cinci locații, scuze, din județ, și vom acționa cu utilaje închiriate plus ajutorul Direcției de Drumuri și Plante ale Consiliului Județean.